Hei boierilor! Azi jucăm Sims. Și cum se zice, azi voi încerca să-l fac pe boier să se îndrăgostească de boioacă. Hai că eu sunt boierul. Ea m-a împăcat cu Gisandra. E o bună. Și acum o să duc boierul în casa lui, pentru că așa e drept. Bine, acum ei vor face romantism, vor face sex. Trebuie să fie romantici, foarte romantici. Acum eu o să încerc să-i fac iubiți. Iar acum vorbesc, să închid. A, da, chiar vă place și am destinat eu la un concurs de desen. Din păcate am ajuns pe ultimul loc, dar na. Ziceți dacă vă place asta am destinat eu. Măcar boioc a ajuns pe un loc mare. Wow, uite inel! Oh, nu, boierul nu a acceptat, boierul n-a acceptat. Ce se întâmplă? O relație proastă sau ce? Oh, nu, eu nu am chestii mai bogate. Îmi trebuie diamante pentru chestii mai bogate, dar nu am. Oh. Pe ăsta a fost videoclipul. Pa.